Dezvoltarea economică, industrială a orașului Bălți este stopată din cauza instabilității politice în țară. Această declarație îi aparține directorul filialei Bălți a Camerei de Comerț și Industrie a Republicii Moldova, Galinei Codiță. Afirmația a fost făcută în cadrul întrevederii administrației publice cu ambasadorul Statelor Unite ale Americii la Bălți. Potrivit acesteia, în ultimii ani se observă o stopare a finanțatorilor străini din cauza situației politice din țară. Unul dintre aceste proiecte este Parcul Industrial Reut, care este un proiect destul de ambițios și ar putea să deschidă multe locuri de muncă. Ultimii ani puțin, probabil puțin s-a micșorat numărul de proiecte, programe. Eu vorbesc de participarea Camerei de Comerț și Industrie a Republicii. Inclusiv când zic de cameră, vorbesc și de filialele din tot teritoriul. S-a micșorat participarea noastră în proiecte și programe, măcar că se face o activitate destul de impunătoare. Deoarece probabil momentul cheie este instabilitatea politică și chiar prezența camera își onorează obligațiunile în parteneriat cu autorități, în cazul dat eu vorbesc de primărie municipiului Bălți și noi aplicăm la proiecte, ne interesăm, căutăm, dar vreau să vă spun că chiar și prezența zonei economice libere a parcului industrial Reut aici în Bălți, deocamdată se mai stopează venirea investitorilor, probabil momentul cheie este instabilitatea politică. Potrivit ambasadorului SUA în Moldova, James Petit, Uniunea Europeană urmează să demareze mai multe proiecte în vederea dezvoltării economiei, învățământului și a altor ramuri importante în municipiul Bălți. Eu aș spune că proiectele noastre aici, deosebit aici la Bălți, sunt destul de modeste, există, deosebit sunt, eu cred, acum lucrează două proiecte despre competitivitate, dar în comparație cu programele de Uniunea Europeană, eu cred că probabil proiectele lor sunt mai mari, pentru că pentru a implementa această DCFT, DCFT trebuie multă muncă.